Ați auzit vreodată de cineva care să facă grătar și șpriț pe live? Da, pe YouTube. Băiatul nostru Bișoi Petrus n-a vrut să-și pierdă timpul cu live-uri normale. Nu frate, omul a să aducă atmosfera de curte direct pe live. Și nu vorbim de o grătar oarecare, vorba meu l-a făcut în casă. Era fum, cârnați pe jumătate ar și aură omul turnat și prize parcă era la un all inclusiv. Mai are și părul ăla lui roz în cap. Nu mai zic cine era în fundal, toți vecinii în scandal pentru că miroase a fum un tot blocul, dar Petruț, zero stres. Comentariile au fost de aur. Bă, unde e invitatul special? Lasă rețeta de mici în descriere și desigur când facem donațiile pentru un combustibil. Omul a citit tot cu o naturalețe de parcă făcea asta zilnic. Și partea cea mai tare, la final l-a mai adus și potazul ca să vadă cât de bun e el. N-ai mă cum. Deci fraților, cine mai face așa live-uri? Dacă nu l-ați văzut pe Petrus, trebuie să-i dați o șansă.